în lume întreagă, umană în sensul deplin al termenului, ceea ce înseamnă divin. Capacitatea, posibilitatea de a conversa cu mințile cele mai luminate ale umanității. Câțiva mi-au făcut reproș că sunt nume care lipsesc din această carte, nu sunt citate. Foucault, Derrida, Rorty. Este că pur și simplu nu i-am socotit printre mințile cele mai luminate ale umanității și am dorit să-i menționez aici, fie pentru că am polemizat cu ei, fie pentru că i-am folosit în structura argumentativă a cărții, pe cei pe care îi consider mințile cele mai luminate ale umanității. Există un citat din Sade, însă nu pentru că îl consider o foarte luminată minte a umanității, ci pentru că am dorit să-l demasc în toată urăciunea unui episod din La filozofie de lui Baudelaire. Nu apar numai personaje pozitive în carte, cum poate bănuiți. Mă tem ca omul recent să nu fie citită numai sub specia criticii pe care am făcut-o corectitudinii politice și multiculturalismului, ca un atac împotriva acestor lucruri care constituie, ca să spun așa, dorsala vulgatei omului postmodern. Cartea mea este o critică la adresa multiculturalismului ca ideologie și nu ca interculturalitate, ca stare de fapt, și a corectitudinii politice ca tentativă de a rectifica în mod ideologic comportamentele, gândurile și premizele acțiunilor noastre, numai în subsidiar este o critică împotriva acestor bizarerii și derapaje. În fond, argumentul meu este mult mai vast și nu întâmplător să începe cu o evaluare a situației faimoasei liste pe care în fragmentul B8, așa l-am numerotat în erudiția modernă astăzi, Parmenide a făcut o listă a atributelor tari ale divinității și în această primă parte a cărții am încercat să văd ce s-a întâmplat cu această listă în secolul al XVII-lea și, după părerea mea, modernitatea coincide cu o inversiune a unora din aceste atribute, în sensul că întrebuințarea care le-a fost dată a glisat de la ființa supremă spre alte zone ale existenței. Mi-a spus în o carte foarte greu de citit, ai pus acolo la notă de subsol ceva îngrozitor. Unul mi-a spus, tu ridiculizezi erudiția recentă că înțeapă fiecare cuvânt cu câte o trimitere la notă de subsol, dar tu asta faci acolo. Cred că am făcut ceva excesiv de asta și uneori mă gândesc dacă n-ar fi trebuit ca această carte să nu aibă nici notă de subsol, să fie pur și simplu un eseu liber despre aceste lucruri. N-am putut să recurg la această manieră mai zveltă de a mă prezenta în fața dumneavoastră, pentru că, pe de-o parte, notele de subsol, pentru cine s-a dezvăluit la acest viciu, au farmecul lor, și pentru că cred că ține de structura, de argumentul tare al cărții, prezența acestor cele mai luminate minți ale umanității, în sensul de educație pe care Lévi-Strauss îl formula.